Salut, dragi cititori! Numele meu este Loredana și bine ați venit sau revenit pe canalul meu Buchinista 08. Sper ca videoclipul de astăzi să fie cât mai scurt, cât mai la obiect. Este un book tag. L-am văzut de curând la Kendra Winchester. O să las un link către videoclipul ei, dacă sunteți curioși cum a răspuns ea, în căsuța de descriere. Este un book tag, o leapșă literară, dar de fapt pentru mine este un pretext ca să fac un mic rezumat al lecturilor de anul acesta și să vedem ce titluri pot să mai strecor până la sfârșitul anului. Au mai rămas doar 2 luni, nu-mi vine să cred cât de repede a trecut anul ăsta și ținând cont că sunt câteva zile libere, o să am și un concediu, așa că, eu sper din tot sufletul că voi putea să citesc ceva mai mult în perioada aia, așa, sfârșit de noiembrie, început de decembrie, dar să vedem. Sunt 6 puncte, întrebări, cum vreți să le spuneți, pentru că nu toate sunt formulate ca niște întrebări, dar sunt 6 puncte mari și late. Și eu zic, fără alte adăugiri inutile, să procedem. Am prima întrebare. Sunt cărți începute anul ăsta pe care trebuie să le termin? Și aici evident că da. Odată am Rezervă de Prințul Harry. Am ascultat-o în format, adică am parcurs-o în format audio pe Audio Tribe. Și am prins o perioadă promoțională de 2 luni pe Audio Tribe, dar când s-a terminat perioada promoțională și mi-am prelungit abonamentul, am luat varianta un pic mai ieftină, care oricum e 50 de lei sau nu știu cât este, și surpriză, nu pot să accesez cartea, deși eu am parcurs, nici nu mai știu, 60-70% din ea. Nu pot să mai accesez, trebuie să plătesc și mai mult de atât, ceea ce refuz să fac, pentru că așa sunt eu, mai scârțară, dar o am în format e-book și cred că o să o continui, ca să o termin până se încheie anul, pentru că e păcat de ea, adică ținând cont că e o carte măricică, mai am relativ puțin, dar e păcat să nu o termin și chiar sunt curioasă să văd cum se termină. E povestea lui Harry, evident, chestii reale, dar încă nu ajunsesem la partea bună când el o cunoaște pe Meghan și pornește o relație cu ea, deci am rămas înainte să o cunoască pe Meghan și vă dați seama că exact când începe miezul poveștii mai recente. Așa că da, odată Rezervă și a doua oară am retroversiuni și am cartea chiar aici. V-am mai povestit de retroversiuni, este o antologie de proză scurtă scrisă numai de autoare din România. Așa este cartea, e format de revistă, v-am povestit chiar în videoclipul anterior cu book haul-ul. Am citit prima povestire și mi-aș dori din tot sufletul să termin antologia asta până se termină anul. Câte una, sper să trec prin toate povestirile de aici. Trecem la al doilea punct, o carte cu atmosferă de toamnă care să facă trecerea spre sfârșitul anului. N-aș putea spune că este exact cu atmosferă de toamnă, dar este o carte ce îmi evocă vibe-uri de toamnă. E vorba de Dicționarul Cuvintelor Pierdute de Pip Williams, o carte apărută recent la editura Nemira și îmi place foarte mult coperta, deci coperta chiar îmi evocă anotimpul de toamnă. Acum povestea pare ceva mai de stare, pare o poveste despre limbaj, cuvinte, ceva mai potolit, dar care cred că mi-ar plăcea și o poveste potrivită pentru anotimpul ăsta. Plus că e o carte mai grosuță și acum când s-a mai răcit afară, mai stăm în casă, sub păturică, cu un ceai, o cafea, ceva.
Deci merge. Merge și o carte mai grosuță în perioada asta, cel puțin pentru mine, evident, eu vorbesc din punctul meu de vedere, dar cam asta este, plus că vreau musai să mă apuc de ea în curând după ce termin Umbra Regelui pentru Around the World Book Club, deci da, cam asta ar fi. Punctul al treilea. Există apariții recente sau cărți în curs de apariție pe care încă le aștepți anul acesta. Și aici iarăși o să răspund da, pentru că știu sigur că, sau sper cel puțin să nu fie amânată publicarea. Știu două titluri pe care am pus ochii de acum vreo 2 săptămâni când mi-au intrat prima dată în vizor și sper din tot sufletul să apară așa cum sunt programate și să nu fie amânate pentru anul viitor. Este vorba despre Migdală de Son Won-pyong, cred că am pronunțat bine. Migdală va apărea la Alice Books în curând și este o poveste despre un băiețel autist, aș vrea să zic, sau surdomut, nici nu mai știu exact. Dar este o poveste de viață și m-a atras foarte mult și faptul că extraordinar de mulți booktuberi din afară au citit-o, le-a plăcut, au recomandat-o mai departe și da, într-adevăr se află și printre recomandările lui RM de la BTS, așa că are gusturi bune, trebuie să recunosc, așa că da, deci Migdală la Alice Books. Și o altă carte pe care am văzut-o în catalogul cărților în curs de apariție, scrie acolo că va apărea anul acesta, acum să vedem, nu am o copertă pentru ea, o să las doar coperta în limba engleză, e vorba de Astfel de lucruri mărunte de Claire Keegan, în engleză These Small Things, parcă așa este titlul, oricum vedeți coperta aici. A vorbit foarte frumos și laudativ Jack Edwards despre cărticica asta pentru că când zic cărticică, e într-adevăr subțire, dar a lăudat-o și o laudă aproape în fiecare videoclip. Evident, sunt și eu curioasă. E oricum o poveste irlandeză, pentru că Claire Keegan este o autoare din Irlanda și sunt curioasă. Chiar m-a făcut curioasă, mai ales că e o carte subțirică, sper din tot sufletul dacă apare acum la Gaudeamus, că se apropie, o să o iau și chiar aș vrea să o citesc până la sfârșitul anului. Al patrulea punct, 3 cărți pe care vrei să le citești înainte de sfârșitul anului. V-am arătat deja Dicționarul cuvintelor pierdute, pe care o să-l citesc imediat după ce termin ce am în prezent. V-am arătat retroversiuni. Ei bine, acum am 3 titluri care sunt împrumutate și chiar aș vrea să trec prin toate înainte să le înapoiez unde trebuie. Prima este Come As You Are de Emily Nagoski, după cum vedeți e împrumutată de la Bookster. Este tradusă și în limba română cu titlul Arta sexualității. Nu mai știu exact la ce editură, o să las coperta în română pe ecran. După cum vă dați seama, este o carte despre apogeul plăcerii feminine, ca să zic așa, tocmai ca să nu folosesc cuvinte ce, mă rog, o să-mi afecteze canalul, chiar n-aș vrea chestia asta, pentru că YouTube este foarte capricios, aparent. Dar da, pare a fi o carte foarte interesantă. Emily Nagoski este aceeași autoare care a scris Burnout, despre sindromul burnout, oboselii cronice,
Și da, nu știu ce să zic, sper să fie interesant. Am văzut păreri bune despre ea pe Goodreads, dar vreau să mă conving și eu, singură. Iar de la biblioteca locală de aici din Galați am împrumutat 2 cărți săptămâna trecută. Nu m-am apucat de ele încă, evident, dar vreau musai să le citesc în această lună, în noiembrie. Am aici Jon Ronson, Aventuri cu extremiști. Aventuri cu extremiști. Am citit, dacă vă aduceți voi aminte, dacă mă urmăriți de ceva mai mult timp, dacă nu vă zic acum, am citit Testul psihopatului de Jon Ronson, mi-a plăcut foarte mult și exact cum am scris la un moment dat cuiva pe Instagram, de ce îmi place mie cum scrie Ronson? Pentru că abordează subiectul cu seriozitate, privește problema din toate unghiurile posibile, nu este părtinitor, dar în același timp este foarte amuzant. Stilul lui, scriitura lui este foarte, foarte amuzantă. Astfel că, cărțile lui sunt o reală plăcere să le parcurgi, chiar dacă subiectul uneori este mai delicat sau mai dificil, dar reușește să pună problema într-un mod atât de plăcut încât n-ai cum să nu-ți placă stilul lui. Deci da, asta, Aventuri cu extremiști, care e non-ficțiune, evident. Și mai am aici, nu se putea pentru că în septembrie am citit Prințul din Negură de Carlos Ruiz Zafón și acum am luat Palatul de la miază noapte. Palatul de la miază noapte am observat că este cartea a doua într-un fel de ciclu al lui Zafón de cărți pentru tineri. Prima carte fiind Prințul din Negură, deși nu sunt aceleași personaje, poveștile din ce am văzut din sinopsis nu nu se ciocnesc între ele, dar se pare că aceste cărți formează totuși o serie. În fine, ideea e că le parcurg în ordine, așa cum apar ele pe internet. Am citit Prințul din Negură, acum o să citesc Palatul de la miază noapte. Nu este foarte mare, scrisul este ca cel de la Polirom, îl știți, dar abia aștept să o parcurg. Așa că da, acestea sunt cele 3 cărți pe care sper eu să le citesc până la sfârșitul anului. Trecem la punctul 5, o carte care încă e posibil să te șocheze și să devină preferata ta din anul acesta. Să mă șocheze, da, dar să devină preferata mea, nu știu. Din ce mi-am propus să parcurg până la sfârșitul anului, slabe șanse, pentru că 2 luni de zile pentru mine nu e chiar atât de mult timp, ținând cont că știți, ritmul meu de lectură nu este chiar atât de rapid, însă recunosc că până acum și am ajuns la 64%, că citesc cartea pe Kindle, dar până acum îmi place foarte mult Umbra Regelui de Maza Menghiste. N-aș vrea să dau spoilere, nu vreau să vorbesc despre ea încă, pentru că abia aștept să o termin și să o discut cu fetele de la Around the World Book Club. Dar să știți că până acum îmi place foarte, foarte mult, deși este o carte dură și brutală. Nu în totalitatea ei, sunt capitole și capitole, dar nu e o carte ușor de parcurs, însă e foarte bine scrisă. Mie îmi place foarte mult cum e scrisă. Și da, e posibil până ajung, depinde foarte mult de final, evident. Și tocmai de asta am inclus-o aici. Sunt curioasă cum o să se termine. E posibil ca finalul să nu fie pe gustul meu și atunci dar dacă o să fie ceva care o să-mi placă, atunci da, cartea asta e posibil să fie aici. Și trecem și la ultimul punct. Ai început să faci planuri de lectură pentru anul viitor? Răspunsul e nu.
Pentru că anul acesta, sincer să fiu, aveam în plan și îmi propusesem la modul foarte serios să duc la bun sfârșit acel proiect pornit de Adelina de la Bibliomaniac, cu 12 scriitoare în 12 luni și nu m-am ținut de el, nu m-am ținut de acel plan. Pur și simplu, exact cum vă spuneam la început, apar titluri care îmi, pur și simplu, nu știu, așa sunt eu, mai capricioasă ca cititoare și nu pot să îmi fac un TBR foarte mare și să mă țin de el, pentru că știu că la cât de multe cărți sunt și în funcție de dispoziția mea, e foarte probabil să deviez de la traseu. Și asta s-a întâmplat și în 2023, așa că, sinceră să fiu, pentru 2024 vreau să fie un an cât mai stress-free, fără stres, fără gânduri, fără planuri. Vreau să citesc ce mi se pare mie mai interesant. Singurul lucru pe care mi-l doresc, și asta o zic așa cu mâna pe inimă, exact ce mi-am dorit și anul ăsta, dar nu s-a întâmplat, vreau să reîncep să citesc fantasy și young adult, pentru că simt nevoia. Am impresia că anul ăsta am citit cărți foarte grele, dar grele nu ca scriitură, ca stil de scriere, grele prin subiect și cu toate lucrurile care se întâmplă în lume, știți, ați văzut și voi la știri ce se întâmplă în prezent, războaie și altele. Sincer, vreau la anul să caut cărți nu neapărat mai ușurele, dar în care să simt într-adevăr că pot evada, chiar dacă subiectul nu este chiar atât de ușor, dar să simt că pot evada acolo. Nu știu dacă are sens ceea ce spun, dar da, de asta mi-am propus să reintru în genul fantasy. Pentru că, slavă Domnului, am cărți în bibliotecă, sunt disponibile și la biblioteca locală, sunt multe fantasy pe care aș putea să le parcurg și e păcat. Așa că, da, cam asta aș vrea să fac la anul, dar, ca de obicei, să vedem. Bun, mulțumesc mult pentru vizionare. Nu știu exact cât de scurt e videoclipul de azi, voiam să fie foarte scurt, dar însă sper că ați rezonat cu ce am zis eu aici și mi-ar plăcea foarte, foarte mult să aflu și răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii sau măcar la ce întrebări vreți voi să răspundeți. Poate să fie o întrebare, două. Dacă aveți planuri de lectură pentru anul viitor, chiar aș fi foarte curioasă să aflu. Și o întrebare din partea mea, voi când vă faceți o listă de lecturi, reușiți să vă țineți de ea? Sunteți atât de metodici sau, exact ca și mine, mai deviați? Pentru că, nu știu, oricât mi-aș propune, nu reușesc și vreau să știu dacă mai sunt și alte persoane, alți cititori în situația asta. În rest, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi și, ca de obicei, eu vă urez o nouă săptămână cât mai frumoasă. Bucurați-vă de vremea bună care încă mai este, cât o să mai fie, nu știu, până vine frigul. Dar, da, să aveți o săptămână liniștită, ușoară, spornică, cum vă doriți voi și noi o să ne vedem duminica viitoare. Cu ce, ca de obicei, nu știu încă, dar o să fiu acolo. Bine, să aveți lecturi frumoase, eu v-am pupat, aveți grijă de voi. Pa!